Bună ziua, dragii mei! Eu sunt Stella Ivan. Bine ați venit din nou pe canalul meu. Astăzi voi încerca să fac o nouă rețetă, cum spun de fiecare dată, ușor de făcut, cu puține ingrediente și anume o ruladă tiramisu. O ruladă cu pișcoturi de șampanie, cu cremă de mascarpone și frișcă, fără ou, deci nu e vorba de blat, nu e vorba de cremă fiartă, o rețetă foarte rapidă și foarte bună și de efecte. Dragii mei, țin să vă mulțumesc din nou tuturor celor care îmi sunteți alături, care îmi trimiteți comentariile voastre, care îmi dați like la fiecare rețetă, care mă susțineți în general. Îi rog și pe cei care nu s-au abonat până acum să se aboneze. Cum YouTube-ul îmi trimite deseori statistica și văd că sunt foarte mulți care mă urmăresc și care nu sunt abonați. Vă rog din suflet să vă abonați, este gratis. În felul acesta voi mă puteți ajuta să merg mai departe cu acest canal. Dragii mei, haideți acum împreună cu mine să vedeți despre ce este vorba și ce îmi trebuie pentru a face această rețetă pe ziua de astăzi. Haideți cu mine! Acestea sunt ingredientele pentru desertul de astăzi și anume rulada tiramisu. O să am nevoie de pișcoturi, nu știu câte, la final o să le număr și o să vă spun câte pișcoturi am pus. O să scriu pe rețetă câte pișcoturi am pus. O să am nevoie pentru cremă de 300 de ml de frișcă, 500 de grame de mascarpone și 120 de grame de zahăr pudră. În această parte am siropul, cafeaua, și anume 300 de ml de apă, 70 de grame de zahăr, 15 grame de nes, un pic de lichior, cremă de lichior. Eu în general la tiramisu pun un pic de cremă de lichior pentru că îi dă un gust mai special, mai aparte, și un pic de esență de rom. În plus mai am cacao. Când o să întind crema pe pișcoturi, o să pulverizez un pic de cacao. Iar la final, după ce o să strâng rulada, o să pulverizez pe deasupra din nou cacao. Acestea sunt ingredientele, așa că o să mă apuc să fac cafeaua și crema, după care o să încep cu pișcotul. Pun zahărul, pun lichiorul și cafea. O să pun și un pic de esență de rom, foarte puțin, pentru că este acea cremă de lichior care îi dă un gust și un parfum mai deosebit. Este și cafeaua, deci nu trebuie foarte multă esență. O să dau cafeaua deoparte și o să mă apuc de cremă. Și o să pun mascarpone, am pus mascarpone, o să pun și zahărul și o să mixez în prima fază mascarpone cu zahăr, după care adaug și frișca. De data aceasta am adăugat zahăr pentru că avem cafeaua care este un pic cam amăruie. Chiar dacă are zahăr, este un pic amăruie. Și așa că am decis să adaug un pic de zahăr. Pun și frișca acum. Iar acum o să mixez frișca cu mascarponele împreună. Pun și foarte puțin rom. Și asta a fost crema. Așa arată. Este destul de fermă. Iar acum o să încep să asamblez prăjitura. Am aici o foaie de copt și o să iau pișcoturile și o să le moi cu partea plată, o să le moi foarte rapid în cafea.
După cum puteți observa, am 10 pe fiecare rând. Și așa o să continui, probabil că o să fac 3 rânduri, cred. Vedem. Ideea este că eu le voi tăia, să fie toate drepte, să aibă continuitate, să se lipească între ele, să nu aibă porțiunea aceasta liberă. Eu voi veni cu un cuțit și voi tăia să fie toate drepte. Vedeți? În felul acesta. În felul acesta nu sunt golurile. Nu sunt golurile provocate de rotunjimea pișcotului. Așa că o să mai pun încă un rând. Acestea sunt pișcoturile muiate în cafea. Am făcut 4 rânduri, deci 40 de pișcoturi. Aici nu mi-a mai ajuns un pișcot. Am completat cu cele care le-am rupt. Nu e nicio problemă pentru că va fi marginea. Așa că acum o să pun crema. Iar acum, așa cum am spus, o să pulverizez un pic de cacao. Nu este obligatoriu, dar mie îmi place. O să încep să rulez, după care o voi băga la frigider. Și în felul acesta mă apropii de final. O să bag rulada pentru 2 ore la frigider, după care revin cu ornarea ruladei și prezentarea finală. Am scos prăjitura din frigider, am ținut-o în jur de 2 ore, cum am spus, iar acum o să o îmbrac în crema care mi-a rămas, o să pulverizez un pic de cacao pe deasupra și va fi gata desertul pe ziua de astăzi. Așa că o să pun crema. Am terminat de îmbrăcat rulada cu cremă, iar acum o să pudrez cu cacao. Asta este tot deocamdată, o să o duc la frigider, o să o țin încă o jumătate de oră rulada, să intre și crema după deasupra în pișcoturi, să se amestece gusturile, iar noi ne vedem în câteva momente cu prezentarea finală. Așa arată desertul meu pe ziua de astăzi. După cum știți, am făcut o ruladă tiramisu, așa arată. Un desert fără coacere, un desert extraordinar de ușor de făcut. Ați văzut și voi puține ingrediente și foarte puțin timp mi-a luat. În afară de faptul că a stat o oră jumate, 2 ore în frigider, iar acum am pus crema pe ruladă, n-am ținut o jumătate de oră în frigider din nou pentru că n-am mai avut răbdare. Așa că este un desert foarte ușor de făcut, foarte bun și care, după părerea mea, cred că merită încercat.
Asta a fost totul pe ziua de astăzi. Am făcut o rețetă ușoară, cu puține ingrediente, rapidă. Mi-ar plăcea tare mult să știu că o veți încerca și voi, pentru că chiar merită să o încercați, merită să faceți această rețetă de tiramisu, de rulat. Acum nu-mi rămâne decât să vă urez o zi minunată în continuare, sper să ne vedem cât mai curând posibil și până data viitoare, ca de obicei, rămas bun!